Isus, trece prin Ierihon și cerșitorul orb în strânțe de jos din col, simți un zvon, un ritm de pași în arcicandențe. Isus trecea sub cerideu, printre grădini cu rodii coapte, iar zorii se înălțau mereu, dar pentru orbul Bartimeu era tot noapte după noapte. Isus trecea încet și apoi, într-o solemnă fericire, venea cu el un lung convoi, ca o coloană de eroi, glorificând în regenire. Isus trecea și un tremur sfânt vibra în orb ca niciodată, ciulind urechile în vânt, el prinse în taină un cuvânt și inima a început să-i bată. Simți ceva ca un fluid, ca o mireasmă de zambilă, și orbul a strigat livid, ai milă, fiul lui David, Iisuse Salvator, ai milă! Doi, trei pe margini se încruntară. Hei, cerșitor neobrăzat, ce strigi așa? Oricât e amară, tu poartă-ți crucea cum ți-e dat. Rămâi în pace sub povară. Dar orbul, fără căpătâi, strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi, ai milă, Doamne, și de mine! Și s-a oprit Iisus acum, pătruns de omenească dramă. Putea să treacă nici de cum, și orbul aude un glas pe drum, hai, îndrăznește, căci te cheamă. Mă cheamă? Cum? Chiar el, Iisus? Hai, nu mai zăbovi, te așteaptă! Pe mine, chiar așa ți-a spus! Pe Bartimeu așa mi-a spus! Și orbul parcă se deșteaptă. Atunci tot ce-a fost adus. Și ca nebun de bucurie se înalță Bartimeu în vânt. Stă drept acum ca o soclie. Își scoate haina, o sfâșie și o zvârle la pământ. Atunci, peste o clipă, două, eu voi vedea ca orice om. Și apoi, cu mâinile amândouă, îmi voi zidi o casă nouă și voi sădi pom lângă pom. Așa, eu nu mai sunt un blid, zvârlit în spin la oale sparte. Eu pot munci, hei, la o parte, mă așteaptă fiul lui David. Dar ascultați, că peste viac se aude lin în glas camieria. O, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabunii, sunt un orb sărac, nu-ți cer nimic, nu mai vede via. Apoi, convoiul a pornit într-o vibrare fericită. Un nume sfânt era șoptit și mii de pași au năvălit călcând pe haina zdrențuită. Iar haina a rămas în drum, căci nimeni mintea nu și-a pus cu o zdreanță bună pentru scrum. Iar Bartimeu mergea cu Iisus. Și acum Iisus, Mesia, trece încet și vând pe strada ta. Mulțimea iarăși îl petrece, dar tu îl privești crispat și rece. Tu n-ai ce cere, nici ce-i da. Spre solul dragostei cerești, cei orbi, cei surzi aleargă în sol. Iar tu stai demn, tu nu cerșești. Și iată, tu nu știi că ești sărac și orb și surd și gol. Convoiul totuși te oprește, stau mii de chipuri fără grai. Un om aleargă și țoptește, Iisus te cheamă! Îndrăznește, te așteaptă în drum. De ce mai stai? Eu nu sunt orb, orb sunt destui, nici mult. Eu spun ce-am de spus. Eu inima nu dau oricui și nu cer mila nimănui. Hai, fii-mă totuși la Iisus. Nu vreau de nimeni să ascult. Voința mea e zeu și țel. Eu vreau plăceri. Eu vreau tumult, Iisus e sfânt,
Oh, chiar prea mult! Hai, nu totuși, Ilaien. Ascultă, singur tu te minți. Tu nu ești orca, Bartimeu. Tu vezi, auzi, vorbești și simți. Dar vai, cu ochii tăi prea strâmți, nu poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă, nu te prinde teama. Cel ce te-a chemat nu-i doar pe umbra unui vânt. E Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. De ce nu-ți la El plângând? Ascultă, nu te prinde teama? Ai ochi, atunci de ce nu vezi? Bye. Nu simți ce fericită ești? Te așteaptă Dumnezeu, de seamă.